Spanakopita. Hai să-ți arăt cum poți pregăti o bunătate de plăcintă specifică Greciei cu brânză sărată și spanac. Este demențial de gustoasă. Foile de plăcintă sunt crocante și umplutura cu brânză, nu am cuvinte. Totul este la superlativ. Să trecem la treabă. Am folosit 3 șalote pe care le-am tocat mărunt. Nu ai șalotă, poți folosi ceapă galbenă. Dacă îți place această rețetă, apasă butonul de like pentru că mă ajută foarte mult și cel de urmărire pentru că postez rețete noi delicioase în fiecare zi. Am tăiat mărunt și o legătură de ceapă verde. Într-o tigaie bine încinsă am pus 2 linguri cu ulei, șalota, ceapa verde și le-am călit pentru câteva minute. Separat am spălat bine 250 de grame de spanac. Poți pune mai mult sau mai puțin în funcție de preferințe. L-am tăiat în bucățele mai mici și când ceapa a căpătat o culoare frumoasă, am adăugat spanacul. Am condimentat cu sare, dar nu foarte mult, puțin piper negru și am călit totul pentru câteva minute cât să scadă spanacul. Într-un bol încăpător am pus 600 de grame de brânză sărată, 4 ouă de mărime medie, puțin piper și am încorporat totul bine. Te rog să mă urmărești și pe Instagram, mă găsești yummy.expert. Spanacul l-am lăsat să se răcească, după care l-am adăugat peste amestecul cu brânză. Am pus puțin mărar și am amestecat totul. O tavă de cuptor am uns-o cu puțin unt topit, am adăugat foile de plăcintă, le-am uns și pe acestea, am pus umplutura, am închis cu foile de plăcintă, am stropit cu unt și am băgat-o în cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius până când se rumenește frumos pe deasupra. Lasă mesaj în comentarii și spune-mi ce părere ai despre această rețetă. Poftă bună, vă pup!